Salutare măi, eu sunt Leo Game și atori. Am mai jucat și o puțin off camera, adică singur. Am luat un leu. L-am trimis pe ăsta, gladiatorul meu la lupte, am mai strâns fani. Și de acum încolo o să-l duc mereu să se bată. Vedeți, am luat aici un tigru. Nu știu, am zis tigru? Deci așa vedem că e bine și mai ducem la o bătălie să vedeți și voi ce talentare. Simulate, dăm aici pe free. Mamă, nu sunt prea prost. Sunt prea prost pentru jocul ăsta. Din păcate sunt prea prost. Și am dat să nu vedem ce se întâmplă la el. Mamă, ce prost sunt. Dar până atunci noi vom merge. Și nu știu de ce nu ne deblochează de atâta taverna. Dar o să mergem la market și să mai vedem și noi gladiatori. Eu zic că avem bani, deci ar merge să luăm unul. Nu, da. Nu, deocamdată nu o să luăm unul, că sunt sigur că o să luăm. Când o să înceapă gladiatorul nostru să facă lupte de alea nebune, să luăm mulți bani pe ele. Să vedem ce mai face ăsta, aproape s-a terminat. Timpul e ori 3. Am 2 win-uri, le-am făcut. Ce? Mi-a luat bătaie? L-am bătut, zic. Da, l-am bătut, a fost briliant. Și nu o să ne dea pe damage. Acurare, relaxează-te și tu. Ești foarte fericit, asta e bine. Dar nu înțeleg cum te blochezi taverna. Îl mergem la pat pe Alex Junior. El, vedeți, e foarte fericit. Se bate, luptă, se bate, se luptă, are fani, tot ce vrei. Viața ca un film, mai trimite la luptă, doar că de data asta The Pit, Spectate. Și acum noi o să vedem lupta, că sunt prea prost. Și am dat să nu vedem prima dată. Nu spune cum e dat greș, așa. Deci să văd adversarul. N-are stamina, nu prea de damage, nici viață n-are. Păi spun. Dă-i pe el, sar pe el. Așa. Să nu ai nicio treabă, gen. Să fii liniștit, calm. Vedem și ăstea bănuți. Am mai mulți spectatori. Și eu direct de... din 3 de astea n-am bătut. Incredibil! I-am rupt mâna stângă oponentului. Dacă se pune cu mine, hai să-i punem și pe viață. Până acum sunt foarte bun. Cred că la lupta cu gladiatorul o să fie foarte greu. Am început și o să fac bani.
ăsta devine mai puternic al meu și mai dăm să facă damage, să aibă 20 și gen stamina să o face mai mare. De acum încolo să pun puncte pe stamina, gen să aibă 80. Să facă 20 de meci, după aia ne vom ocupa de sna, dar nu cred că în acest episod. Ai, nu vedeam că am făcut și acum bag câte la asta. Hai, putem să mai băgăm. Sper eu să mai putem să băgăm la ultima luptă. Dar nu știu ce să facem. Dacă tot că nu mai vine ziua aia, adică aș putea să ne day. Așa repede. După aia mai trimitem repede la un fight și gata. Fight, beat, spectate, free. Ne aduce gladiatorul, îi dăm un ban, îi dăm și ne batem, stamina, la damage, dă-i pe damage, nicio treabă și hai pe el. Deja vedeți că am început să facem bani bine. Mama, ce adversari buni îmi dau să-mi bat piciorul. Foarte incredibil, wow. Dăm pe stamina, că v-am spus. Da, și dacă v-a plăcut și acest episod, eu am fost Deo Gaming, să nu uitați să lăsați și vă like, share și subscribe dacă v-a plăcut, să lăsați în comentarii ce jocuri mai vreți să vedeți. Eu am fost Deo Gaming.